Fraților, în ultima vreme, lumea tehnologiei mă uimește din ce în ce mai tare. Găsesc produse foarte proaste la prețuri foarte mari, produse foarte bune la prețuri foarte mici și tot felul de combinații din astea dubioase. Astăzi vom vorbi despre Galaxy Tab S6. Ce vreau să spun este că am aici în mână un produs destul de scump, din punctul meu de vedere, care le face pe toate, mai puțin un singur lucru. Dar despre asta vom vorbi imediat. Sunt genul acela de produse pe care le vrei, nu o să le folosești niciodată la capacitatea lor sau niciodată în proporție de 100%, dar sunt cât se poate de șmechere. Iar astăzi vom afla de ce Tab S6, din punctul meu de vedere, este o tabletă șmecheră, însă foarte scumpă și probabil nu se pretează pentru foarte mulți utilizatori. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Avem în față tableta în sine pe care am desfăcut-o și căreia i-am făcut setup-ul, dar o voi lăsa deoparte și hai să vedem ce mai găsim în cutie. Asta este folia în care a venit tableta, încărcătorul cu Adaptive Fast Charging, 9V 1,67 A, 5V 2 A. Aici avem papetărie plus cheița de SIM, pentru că există și varianta cu 4G a acestei tablete. Aici avem rezervele pentru S Pen, pentru că vine la pachet cu S Pen și bineînțeles acea unealtă de a scoate moțul pixului și în final S Pen-ul în sine. Este un S Pen cât se poate de frumos. Din punctul meu de vedere, nu se compară cu cel de la Apple, deși acela arată mai mult a creion clasic, acesta arată a accesoriu de tabletă. Da, într-adevăr arată un accesoriu de tabletă, însă în mână se simte exact ca un Pix adevărat. Aproape că era să uit cu ce se laudă Samsung. 128 de GB spațiu de stocare intern, Wi-Fi, o rezoluție destul de bună, Super AMOLED display, Quad Speakers by AKG, 13 megapixel cu 5 megapixel camerele principale, 8 megapixel cea de selfie, Bluetooth, Remote Control S Pen, 64 de biți octa-core procesor, 6 GB RAM, 128 de GB spațiu de memorie, deci îmi place că au ținut neapărat să mai menționeze asta aici. Baterie de 7040 de mAh, Samsung DeX și Adaptive Fast Charge. Cam așa arată Tab S6. Este o tabletă subțirică, o tabletă destul de grea din punctul meu de vedere, cântărește undeva la 420 de grame. Este făcută din aluminiu pe spate, aici avem benzile pentru antene, iar pe față, ei bine, pe față avem acest display foarte frumos din punctul meu de vedere, 1600 pe 2650 de pixeli, 16 pe 10, 287 de ppi. Interesant. Și să nu uităm, avem un screen to body ratio undeva la 82,5%. Hai să ne uităm și la butoane și ce mai avem pe aici. Butonul de power, cele două butoane de volum, iar aici este sertarul și pentru că tot vorbeam de sertar, am undeva pe aici o cheiță. Aici unde trebuia să fie cartela SIM, este o bucată de plastic pusă pe deasupra, ca să nu te păcălească să bagi tu un SIM înăuntru. Deși tableta aceasta nu are modulul pentru 4G. În fine, destul de interesant, avem până și o garnitură de aici, de jur împrejur. Tableta nu este rezistentă la apă, deci nu are IP rating, însă mi se pare interesant că avem acel cauciuc. În partea de sus avem două grile pentru difuzoare, microfonul principal sau microfonul secundar, nu, este microfonul principal acolo. În partea de jos a tabletei, din nou, două difuzoare, deci avem 4 difuzoare tunate de AKG. Iar în final avem mufa de alimentare și transfer date USB tip C. Iar la începutul videoclipului am spus că este ceva ce nu-mi place la această tabletă și da, probabil v-ați dat seama, este lipsa portului jack. Dacă acum foarte mulți ani de zile iPod Nano 7, generația 7 avea mufă jack, nu mi se pare absolut deloc frumos din partea companiilor să folosească această grosime pe post de scuză, că nu încape, vezi domne. În final, în partea lateral stângă a tabletei, cum te uiți, deci așa te uiți la ea, în stânga aici, ca atunci când o țin modul desktop, să spunem, ai 4 pogo pins pe care îi poți folosi
să conecteze această tabletă la o husă cu tastatură. Acum, hai să vorbim despre cum se simte tableta în mână. Din punctul meu de vedere este destul de greoaie, în schimb, greutatea aceasta îți dă senzația de produs calitativ. Am uitat. Hai să întoarcem tableta invers. Aici avem cele două camere de pe spate și un mic șențuleț. Iar șențulețul acesta este pentru poziționarea și încărcarea S Pen-ului. Din punctul meu de vedere, mi se pare o aberație totală să am S Pen-ul aici. De ce? Pentru că în momentul în care, să zicem, îl țin în geantă, da? Poftim, l-am pierdut. Sau țin tableta în mână. Bla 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 bla, l-am agățat de ceva și poftim, l-am pierdut. Nu mi se pare interesantă această abordare de încărcare a S Pen-ului. Dar există. Există o posibilitate, există o soluție magnetică de a încărca și a păstra acest S Pen. Trebuie să ai o atenție ceva mai sporită pentru a nu pierde acest S Pen. Avem și senzor de amprentă sub ecran. Un senzor de amprentă care funcționează destul de rapid din punctul meu de vedere. Și așa. Bun. Trebuie să te obișnuiești puțin, pentru că tableta este destul de mare și dacă ai ecranul blocat, uite, vezi? Nu recunoaște. Trebuie să dai un double tap undeva și după aia recunoaște amprenta instant. Îmi place că este foarte rapid acest senzor. Din punctul meu de vedere, dacă aș fi avut mufă jack și posibilitatea de a-mi încărca S Pen-ul pe una dintre laterale, ei bine, ar fi fost tableta perfectă pentru mine. De ce? Pentru că sunt un fan mai mare Android decât iOS, deși dacă aș fi avut toate produsele de la Apple și aș fi avut tot ecosistemul, probabil aș fi fost fan și iOS. Însă nu este cazul. Mie îmi place mai mult Android-ul pentru flexibilitatea lui. Și pentru că tot vorbeam de Android, această tabletă vine cu Android 9 și One UI 1.1, dacă nu mă înșel. Ia să vedem. Software Information. One UI 1.5. Deci pe tabletă este mai avansată decât ce am eu pe telefon, tot cu Android 9. În ceea ce privește experiența de utilizare, avem Bixby Home în partea stângă, însă nu avem buton de Bixby, dar cu un long tap aici, așa, Bixby Home begun, gata, nu mai avem Bixby Home, nu suport Bixby nici pe telefonul meu, nu suport Bixby. By the way, mi-am schimbat telefonul, poate o să vorbim despre asta într-un episod de ce urmează și o să vă spun de ce am ales să folosesc un telefon mid-range. Hai să vorbim și despre hardware-ul acestei tablete. Avem un procesor Snapdragon 855. Da, 855, asta înseamnă că avem o performanță foarte, foarte bună pentru o tabletă din punctul meu de vedere. Testul ANTUTU s-a terminat și am scos 430.577 de puncte, iar aici aveți afișat și celelalte scoruri. Sincer, mi se pare un pic overkill pentru o tabletă, adică, ok, e o tabletă puternică, dar ce faci cu atât de multă putere de procesare? Hai să vedem și în Geekbench 5 cum stăm. 744 de puncte în single și 2460 de puncte în multi. Uitasem să menționez de bloatware. Vine cu Netflix, cu Spotify, cu câteva aplicații de la Microsoft preinstalate și evident toate porcăriile de la Samsung, cum ar fi Samsung Galaxy Store, Internet Browser, SmartThings, Samsung Members, Samsung Flow și alte chestii de genul ăsta. Însă trebuie să le dau credit pentru singurul fapt că și ei la rândul lor trebuie să-și vândă și să-și marketeze serviciile într-un fel sau altul. Cam asta ar fi de spus despre softul lui Samsung. Mari diferențe între tabletă și telefon nu există. Îmi place această consistență între device-uri, tabletă, telefon și evident acest DeX Mode care există și pe S10 și așa mai departe. Nu a suferit foarte mari schimbări. Iconițe, avem aici butonul pentru DeX cu Exit DeX, butonul pentru toate aplicațiile, butoanele de navigare. Ferestrele sunt foarte ușor de modificat, foarte ușor de rulat în paralel, ceea ce îmi place acest lucru. Am zis că vorbim și de S Pen. S Pen-ul stă aici pe partea din spate, după cum am menționat și mai devreme, și are o singură poziție în care el se încarcă și se lipește magnetic de carcasa tabletei. Mi se pare un pic stupid pentru că dacă stai și vrei să-l pui aici, faci așa și evident nu reușești să-l pui. Cel mai probabil se va agăța de magnetul din difuzoare. Trebuie să-l poziționezi cu această
parte albă de această parte albă și să-l pui aici și mereu când îl folosești trebuie să stai să-i găsești poziția. Ceea ce nu-mi place, deci personal nu-mi place. Aha, gata, hai că am nimerit-o. În schimb, mi se pare interesantă această animație pe care o afișează tableta, îți arată nivelul bateriei penului. Când dai penul la o parte, îți apare această biluță aici, pe care o regăsim și pe Samsung Galaxy Note, pe telefoanele cu Note. O biluță cu diverse opțiuni. Create Note, View Notes, Smart Select, Screen Write. Asta cu Screen Write mi se pare interesant pentru că face un screenshot și scrii aici. Sau poți să încercuiești și să pui semnul de întrebare când vrei să îi dai cuiva peste nas. Ce e asta? Și eventual poți să colorezi cu roșu. Chestia asta mi se pare foarte interesantă și aș vrea să existe pe toate telefoanele Samsung. De fapt nu, aș vrea să existe pe toate telefoanele și să existe penuri universale. Așa, avem Live Messages. Din nou, un lucru foarte interesant pe care poți să-l faci cu această tabletă după ce setezi o grămadă de permisii inutile. Mi se pare interesant pentru că scriu ceva. The bad dog. Nu știu de ce am scris The bad dog, dar pot să dau play și prin magie scrisul devine cât se poate de animat. Poți să transmiți un mesaj de la mulți ani, o felicitare, poți să desenezi dacă te pricepi foarte bine. Mi se pare o chestie interesantă, dar din nou nu cred că foarte multă lume ar folosi această funcție. În schimb, când vine vorba de lucruri utile, ei bine, aici se schimbă treaba. Hai să facem această aplicație full screen. O să pun tableta într-o poziție mai confortabilă și voi scrie Ana are mere. Ok. Îmi place extraordinar de mult senzația pe care o ai când scrii pe această tabletă. Mai ales dimensiunea penului, care este similară cu un pix obișnuit. Faptul că am o grămadă de vârfuri, cum ar fi marker, liner, creion, stilou, peniță și așa mai departe. Îmi place foarte mult senzația pe care o ai când scrii. Cam asta ar fi și de S Pen. Mie mi se pare un accesoriu incredibil și îmi place că tehnologia a evoluat în zona aceasta, însă nu îmi place chestia asta. Te rog, Samsung, data viitoare când faci un telefon sau o tabletă sau ceva cu S Pen, gândește-te exact ca la Note 9. Încorporează penul într-un fel sau altul în marginea carcasei, pentru că nu sunt absurd, n-ai cum să bagi penul într-o carcasă atât de subțire. Iar acum hai să vorbim despre partea mea preferată la această tabletă, audio. Hai să intrăm pe YouTube și o să dau play la ceva fără copyright, pentru că așa funcționează YouTube-ul în ultima vreme. Băi fraților, nu știu cum stă treaba asta, dar este exact același scenariu ca și la Tab S5e. O chestie foarte subțire, dar cu o calitate audio mult peste majoritatea dispozitivelor electronice. Niciun telefon nu se aude atât de clar și atât de tare ca această tabletă, iar acest lucru pe mine mă încântă foarte mult, mai ales atunci când vreau să ascult muzică, vreau să-mi folosesc dispozitivul pentru a umple camera cu sunet sau să am ceva sunet de fundal și să nu sune atinichea stricată precum majoritatea telefoanelor. Se aude mai bine decât majoritatea boxelor portabile din segmentul de preț de 40 până la 200-250 de lei. Poate unele dintre ele au basul mai puternic sau au înaltele mai clare. În schimb, sunetul de pe această tabletă mi se pare foarte echilibrat, rotund și stupid de bun pentru un dispozitiv atât de subțire. Și în final, hai să vorbim și de camere. După cum am spus și mai devreme, avem 13 megapixeli f2.0 camera principală, 5 megapixeli f2.2 ultra-wide camera secundară și este capabilă să filmeze HDR la 2160-30 de cadre pe secundă. Modurile: Food Night, Panorama Pro, Live Focus, Photo, Video și Hyperlapse. Camera de selfie. Ei bine, camera de selfie există. Avem evident modul de beauty
Setările sunt cele similare ca și pe un telefon Samsung. La capitolul acesta nu avem nimic diferit. Uite că am laptopul aici în spate, hai să-l dau așa ca să vă faceți o idee de lens distortion. Uitați-vă aici în zona aceasta. Nu avem nicio corecție dată de software. Calitatea mi se pare groaznică la capitolul acesta. În schimb, pentru documente, ok, jos pălăria, nu am ce să comentez. Dar uitați-vă la telefon, cât de nenatural arată. Uitați-vă la muchia de la laptop, uitați-vă aici în partea de jos cum schimbă geometria subiectului. Cam asta ar fi de spus și despre cameră. Există, își face treaba, în schimb mi se pare foarte bună dacă este orientată către productivitate. Dacă vrei să faci poze artistice, mai bine ți iei o cameră sau folosești telefonul mobil. Ei bine, am ajuns și la finalul acestui videoclip și după ce am trecut într-o revistă mai lungă ce poate să facă Galaxy Tab S6, stau și îmi pun întrebarea, ok, e mișto, dar cine folosește chestiile astea sau de ce are nevoie cineva de atât de multă putere de procesare într-o tabletă? Asta pentru că scenariile din capul meu referitoare la o tabletă sunt următoarele. Mă plimb cu trenul, sunt în metrou sau sunt în autobuz. Poate vreau să mă uit la un film. Mă uit la un film, îmi pun o pereche de căști și cu asta basta. Sau sunt în bucătărie, îmi fac ceva de mâncare, poate vreau să aud niște muzică pe fundal și poate nu am un radio. Și atunci îți pui muzică pe telefon. Sau poate îți pui pe tabletă, pentru că tableta ar trebui să se audă mai bine decât un telefon. Da, în cazul lui Tab S6 este just, se aude mult mai bine decât un telefon și mult mai bine decât multe laptopuri. În schimb, prețul mi se pare destul de mare, este apropiat de un telefon flagship sau de un laptop foarte bun. Așadar, întrebarea mea este următoarea. Ok, e o tabletă foarte frumoasă sau mi se pare o bucată de tehnologie superbă din punctul meu de vedere. Nu se apropie ca design și ca finisaj de cele de la Apple, dar este un pas în față pentru Samsung, din punctul meu de vedere. Mi se pare foarte subțire, foarte portabilă, foarte calitativ construită, dar din nou rămâne la atitudinea ta să vezi dacă ai sau nu ai nevoie de un asemenea dispozitiv. În schimb, pentru că timpul a mai trecut și produsele care au ieșit acum ceva vreme pe piață se mai ieftinesc, e bine, Galaxy Tab S5e ar putea fi o alternativă foarte bună pentru consumatorii de multimedia. Dacă vrei o tabletă super high-end, din fericire ai de unde să alegi, ori de la Apple, ori de la Samsung, pentru că ambele sunt extraordinare din punct de vedere al calității, din punct de vedere al audioului și, bineînțeles, a posibilității și flexibilității lor din punct de vedere al software-ului. Mai puțin că pe iPad nu ai nativ suport pentru mouse. Trist, da. Dar hei, există. Acestea fiind spuse, până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre tablete, Tab S6 și Tab S5e în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!